Astăzi o să continuăm seria de Real vs Fake de la mine de pe canal și astăzi o să avem prima pereche de designer din acest clip. Ei bine, o să vorbim despre perechea de LV Trainer și roz, care mie mi-au plăcut foarte mult, de-abia am găsit la un shop din Nisa. Avem o pereche originală și o pereche fake, cred că puteți să vă dați deja seama. Uitați-vă puțin cum arată săculețul de la perechea fake, deci ăsta este săculețul de la perechea fake. Bine, ăsta e un pic mai mototolit, dar cam așa arată un săculeț original de la LV. Perechea asta pe care o am aici este cumpărată direct din Nisa, de la magazinul celor de la LV. O să vă arăt imediat și cutia cu care a venit această pereche, iar pentru această pereche nu am cutia, adică pentru perechea fake nu am cutia, dar vă zic sincer, arată dezastros cutia de la perechea fake. Aceasta este perechea originală și aceștia sunt săculeții originali, dar uitați-vă puțin cât de bine poate să arate acest săculeț original. Bine, el e foarte mototolit acum și cam așa arată un săculeț fake, da, nu e mototolit, nu e nimic. Ei bine, cam așa vine o pereche originală de la LV. Asta este punga, într-adevăr punga asta este de la Nisa, pentru că este un shop din acesta la malul mării și da, au pungile astea speciale plus facturi și alte 1000 de chestii în nebunile astea de la LV. Ei bine, cu această pereche nu am primit absolut nimic decât o pereche de șereturi care cu perechea originală nu vin. Ei bine, asta e cutia de la LV pe care o primești, e o cutie destul de simplă, nu are nimic înăuntru. Bine, mai am aici niște săculeți de la altă pereche, deci ăștia săculeți originali. Și cam așa se face cutia, un material mega cool pe cutia asta, nu știu, se pare foarte tare și ca spațiu de depozitare dacă vrei să o păstrezi în casă. Diferența de preț este una foarte, foarte mare. Perechea originală costă 1050 de euro, pe când perechea fake costă undeva în jurul a 500 de lei, ceva de genul ăsta, și la prețul ăsta am căutat cea mai bună pereche fake pe care o puteam găsi, pentru că am găsit alte perechi care nu aveau nici cea mai mică treabă cu realitatea. Ei bine, cum v-am zis, la perechea fake am primit și o pereche de șireturi extra față de perechea originală. Hai să trecem să vorbim un pic de diferențele de materiale în primul rând, pentru că la LV, sincer, mi se pare foarte greu să fake-uiești, să faci același nivel de materiale. Ei bine, începem cu partea asta de piele care este embossed aici pe partea de lateral și pe partea de toe box. Ei bine, perechea originală în mâna stângă, perechea fake în mâna dreaptă. Uitați-vă puțin cât de diferită poate să fie ștanța aceea de la LV. De pe perechea fake se vede că este o ștanță făcută mult mai prost, au rămas pe aici pe lateral niște mici detalii care din cauza ștanței cred că nu s-a făcut cum trebuie. Ghiciți ce, s-a și decolorat albul acesta de pe pereche, s-a ajuns la un material mai de dedesubt, nici nu știu ce naiba este ăla, pe când perechea originală, uitați-vă puțin, toate detaliile de pe partea asta de toe box sunt impecabile. Ei bine, m-am uitat, într-adevăr, să zic așa, poziționarea lor este destul de identică. Uitați-vă cum sunt steluțele puse, uitați-vă cum este pus LV-ul. LV-ul este pus destul de pe mijloc și steluțele sunt un pic tăiate în partea de sus, iar aici pe lateral se vede doar o parte de steluță. Pe partea de lateral, unde avem sigla aceasta de la LV, și aici o avem la fel, dar pe perechea fake se poate vedea este mult mai mică decât pe perechea originală și, într-adevăr, de la distanță, perechile arată foarte bine cele fake. Mai departe, să discutăm un pic și de culori. Ei bine, culorile de pe pereche, din punctul meu de vedere și ce văd eu aici, în momentul de față, este faptul că perechea fake este un pic mai închisă la culoare decât perechea originală. Ei bine, eu am făcut un reel pe Instagram în care v-am întrebat, băi, care dintre cele două perechi originală și care e fake. Și ghiciți ce? Cei mai mulți dintre voi mi-ați zis că perechea fake e cea originală. Nu știu de ce. Mai departe, un alt aspect mega important din punctul meu de vedere ce avem pe perechea fake și nu există pe perechea originală este tagul ăsta de la LV. Nu știu dacă vreo pereche originală vine cu așa ceva. Tu ai văzut vreodată? Da, nici eu n-am văzut niciodată o pereche originală care să vină cu tagul ăsta care este aici pe perechea fake. E un tag din acesta de plastic pe care avem sigla celor de la LV, dar nu înțeleg de ce ai pune așa ceva în situația în care tu știi că pe perechea originală nu vine asta, știi? Pentru că foarte mulți cumpără perechile fake ca să se dea mari. Și again, aici este o întreagă discuție pe care o să o avem. Da, și le poartă cu... Da. Bine zice Ryan. Sunt oameni care le cumpără fake și le poartă direct cu asta, pentru că vă dați seama, ei nu cunosc cum sunt originalele, dar o să avem o discuție la final despre toată nebunia asta cu purtatul de fake-uri. Tot la fel pe partea de apăr observăm o mare diferență la șireturi. Uitați-vă puțin cât de cheap sunt șireturile astea. Uitați-vă puțin cum arată, cum e sațe din ele, da? Voi vedeți puțin cum sunt șireturile astea, cum se văd și așa. Deci din șireturile astea efectiv e sațe. Pe când șireturile originale, uitați-vă puțin ce final touch au și cum sunt făcute, efectiv n-ai nici cea mai mică problemă. Se poate vedea și aici la șireturi. Uitați-vă puțin cât de, bă, sunt efectiv ultimele șireturi, gen șireturi la 2 lei puse, pe când șireturile astea parcă sunt și un pic lucioase și sunt al material, nu? Și mie mi se pare, nu știu, sunt complet altfel și cusătura de pe ele e făcută altfel și culoarea este alta. Aici avem un roz mult mai deschis, cât aici este un roz mai spre neon, așa, nu știu, nu? Deci aici e un roz neon și pe perechea fake e un roz normal. Nu înțeleg de ce, sincer. Adică nu știu cum de n-au putut chinezii să replice șireturile. Mi se pare cel mai ușor lucru de replicat, nu știu de ce. O altă mare problemă pe zona de apăr, din punctul meu de vedere, este materialul de piele roz, da? Uitați-vă puțin la materialul de piele roz de pe perechea fake și de pe perechea originală, la diferența de culoare dintre ele. Ei bine, pe perechea fake avem o culoare mult mai închisă, un roz mult mai spălăcit, când aici avem un roz de ăsta pal, mega
deschis și mega cool, nu știu, mi se pare că rozul ăsta arată foarte, foarte bine de când n-am văzut-o. Ei bine, pe asta efectiv îmi insuflă un roz din acela urât, nu știu la ce putea să potrivești rozul ăsta, nu știu, mi se pare mult mai urât decât pe aia. Nu se pare mai urât? Da, e mult mai spălăcit parcă și nici cum se simte pielea la mână nu este la fel. Ei bine, pielea de pe perechea fake este mult mai moale, pe când pielea de pe perechea originală este mult mai tare. Ei bine, perechea originală am portat o singură dată la un shooting și nu mi-a făcut crisuri și imaginați-vă că am stat pe vârfuri, gen perechea asta ceva de genul rău de tot și nu mi-a făcut crisuri absolut deloc perechea originală. Nu știu dacă perechea fake face crisuri mult mai repede, dar o altă problemă, să zic așa, de aspect al acestei perechi este faptul că măsura perechii este mega diferită. Deci sunt aceeași măsură perechile, da? Uitați-vă puțin. Da, uitați-vă puțin diferența la vârf, care este diferența dintre cele două perechi în situația în care eu le aliniez, da? Deci sunt aceeași măsură, ba nu, aberez chiar. Asta chiar e mai mare, asta e leve 9 și asta e leve 8. Deci ăsta e un leve 9 și ăsta e un leve 8. Deci asta ar fi trebuit să fie mai mare ca asta, imaginați-vă. Și uitați-vă puțin la această diferență. Da? Deci perechea originală este mult mai mare ca și ca la pod. Nu știu de ce chinezii au făcut chestia asta. Deci nu înțeleg cum au putut să greșească măsura. E prima oară când văd. Bă, dar la nivelul ăsta să greșești măsura, să o faci complet diferită, tu să ai un leve 9 aici și să o faci mai mică decât un leve 8, nu înțeleg de ce îi faci așa ceva, nu știu, sincer. Mai departe, hai să trecem să vorbim un pic despre detaliile pe care le găsim mult mai amănunțit pe această pereche. Ei bine, pe zona de aici de flapsuri avem scris Louis Vuitton, dar uitați-vă puțin, nu știu cât de bine vedeți voi acolo pe flapsurile astea. Este scris Louis Vuitton, doar că este scris foarte ciudat, pe când pe perechea originală sunt ieșite în relief și uitați-vă puțin cât de mișto sunt scrise, da? Deci nu știu cât de bine vedeți voi acolo Elviu ăla scris, Louis Vuitton, dar uitați-vă cât de mișto sunt scrise pe perechea originală, ieșite în relief cu alb, când pe perechea fake, știți ce? Bă, sunt scrise la mișto efectiv, deci, bă, wow. Chestia asta este un mare minus din punctul meu de vedere, este scris efectiv ca dracu. Nu știu, mi se pare foarte proastă această pereche fake pe zona asta. La zona de cage, unde, ei bine, aici foarte mulți dintre voi ați căzut în plasă și ați zis că perechea fake este cea originală. Într-adevăr, cage-ul aici mi se pare mult mai bine conturat. Uitați-vă, cage-ul este conturat mult mai bine pe perechea fake, pe când pe perechea originală cage-ul nu este ieșit în relief, cage-ul este continuat total pe sub pereche. Ei bine, aici avem și marginile cage-ului pe perechea fake, pe când pe perechea originală nu avem marginile cage-ului, vezi? Da, gen, toate marginile cage-ului sunt în interior, pe când pe perechea fake, nici le avem pe toate la exterior. Și plus de asta, aici sigla celor de la LV este cumva băgată în interiorul cage-ului pe perechea fake, iar pe perechea originală, ghiși ce, sigla este complet ieșită în relief din cage, știi? Adică sigla este absolut total ieșită. Aici avem și o înălțime a cage-ului, când aici nu avem. Cage-ul este efectiv pus în spatele logo-ului celor de la LV. Un alt aspect destul de important, să zic așa, este culoarea perechii. Ei bine, pe zona aceasta de aici, de la călcâi, culoarea perechii originale dă mult mai mult spre un sale decât pe perechea fake. Perechea fake este un alb imaculat. Nu știu dacă asta s-a întâmplat din cauza oxidării în timp a acestei perechi, habar n-am, nu știu dacă asta s-a întâmplat, dar vă zic sigur, diferență foarte mare de culoare acolo. Ei bine, haideți să trecem și la taguri. Aici este tagul de la perechea originală LV8 și aici avem tagul de la perechea fake. Uitați-vă puțin, n-are nicio treabă, bă, deci tagul ăsta n-are absolut nici cea mai mică treabă. Uite puțin, ai văzut? Și aici scrie 1A8TSJ și aici avem VL0213 ca idee. Și aici avem 8 și aici avem 9. Și v-am arătat care este diferența de măsura perei. Tot la zona de călcâi mai este o mega diferență la sigla celor de la LV. Uitați-vă puțin cât de lăbărțată este sigla celor de la LV aici. Uitați-vă cât de curat, să zic așa, este făcută efectiv ca și cum ar fi sigla lor normală, chiar dacă este disproporționată un pic din cauza formei în care este pusă acolo. Ei bine, perechea fake aceasta mi se pare că are foarte multe minusuri față de celelalte perechi de Jordan pe care le-am mai comparat la mine pe canal, ceea ce mie îmi dă de înțeles că încă la zona de designer cei care fac fake-uri încă nu reușesc să-i bată pe cei care fac originali. Dacă la zona de Jordan mi se pare că e un echilibru, avem și pe perechile fake niște greșeli, dar există foarte multe greșeli și pe perechile originale și, să zic așa, poate să mai scape. Ei bine, pe perechile de designer este dezastros. Uitați-vă puțin un alt detaliu, zona asta de aici de plastic de la călcâi, care este a treia zonă de aici. Uitați-vă diferență un pic, da? Perechea fake, perechea originală. Pe lângă că aici este mult mai înaltă și culoarea este complet diferită, la final se termină cu încă o dungă din acesta lucios. Când aici avem același material, într-adevăr, este o mică dungă aici care delimitează zonele, dar se continuă cu același material. Ei bine, aici unde avem cusătura, ghiciți ce, avem același material. Haideți să trecem la zona de insol ca să vă arăt și insolurile astea, să vedem dacă pot să le scot. Bănuiesc că de pe perechea, da, de pe perechea fake ies imediat. Asta este insolul de la perechea fake și asta este insolul de pe perechea originală, da? Uitați-vă prima oară aici, se văd diferențe foarte mari, da? Cum e scris Louis Vuitton, cum e scris Elviola, da? Și îți dai să-ți arăt ceva. Ia vezi spate. Asta e originalul, ăsta este fake-ul, da? Uitați-vă puțin
cum este făcut. Aici mai avem zonă de material, aici nu avem niciun pic de zonă de material. Tot insolul ăsta este făcut impecabil. Aici avem o ștanță cu măsura și aici avem ștanța Louis Vuitton, pe când aici avem într-adevăr o mică ștanță din asta care e mult mai ștearsă. Nu știu dacă se vede ștanța de aici. Și aici avem chestia asta aici, nu știu, cred că au refolosit de la Jordan, de la ceva, că la Jordan există aici într-adevăr o bulă de aer, știi, în insol. Mamă, dar insolul este dezastros. Uite cum e tăiat aici în vârf. Uite-te la asta cum e. Insolul într-adevăr de pe perechea originală este perfect. Hai să trecem la zona de midsole și outsole. Ei bine, la zona de midsole știți foarte bine că avem cele 3 logo-uri de la LV, cele 3 steluțe în diferitele forme de la LV aici la zona de călcâi. Aici nu văd așa de mare diferență. Nu știu dacă e vreo diferență, dar eu nu o văd așa de mare la toate siglele alea albe. E vreo diferență, Raiane? Tu vezi ceva? Parcă grosimea. Grosime? Ok, eu la asta nu m-am uitat foarte bine. La ultima și prima. Ultima și prima. Bă, nu știu, da, ok, da, este un pic mai groasă cea originală decât cea fake, dar cam atât. Haideți să vă arăt și tălpile celor două perechi. Să zic așa, se aseamănă cât de cât, da? Nu sunt cele mai asemănătoare, dar se aseamănă. Da, poftim. Deci cam astea sunt tălpile. Asta este cea fake, asta este cea originală. Se pot observa diferențe, se poate observa diferența de culoare, plus de asta se poate observa diferența la detalii. Uitați-vă puțin cum este logo-ul acela de la Vuitton care este 3D pe perechea fake și pe perechea originală. Sunt niște diferențe enorme din punctul meu de vedere. Ei bine, pe perechea originală avem fontul un pic italic, când pe perechea fake este complet drept și este făcut până într-un punct unde avem și un semn. Nu știu cât de bine se poate vedea semnul acesta de aici după N, ca să știe ei unde să potrivească literele. Ceea ce pe perechea originală nu o să o vezi absolut niciodată. Băi, și cam asta a fost cu acest clip de Real vs Fake între cele două perechi de LV Trainer Rust Pink, Pal Pink, nu știu exact cum se numește acest colorway. Vreau să scrieți voi în secțiunea de comentarii cum vi se pare această pereche fake, dacă își merită banii de 5-600 de lei când poți să cumperi la 1050 de euro o pereche originală care să te țină ani de zile, dar cu această pereche fake eu zic că dai kicks. Efectiv, imaginați-vă și măsura, dacă ți-o luai pe asta, era dezastros, mie mi-e mică. Când eu la LV am LV8, LV8.5. Ei bine, la asta ghiciți ce, LV9 nu mi-e bun la perechea fake. Și cum v-am zis la început, vreau să discutăm un pic despre nebunia asta cu fake-urile. V-am mai zis-o. Eu n-am nicio problemă cu oamenii care poartă fake-uri și și-o asumă. Bă, nu toată lumea își permite să arunce pe pereche, dar îi da și o sumă exagerat de mare. Și nu toată lumea are resursele necesare financiare. Atâta timp cât nu te dai mare, nu le vine și așa, do it. Adică n-am nicio problemă cu asta. Mi se pare că dacă ție îți place perechea aia, nu poți să te oprească nimeni să-ți o iei. Atâta timp cât tu ți asumi. Dar dacă ți le cumperi și te dai mare că, domnule, uite câți bani am eu, uite, domnule, ce fac eu, și sau, Doamne ferește, le mai și vinzi, păi în momentul ăla mie mi se pare că se termină tot, pentru că mi se pare că este o înșelăciune, nu știu cum să zic, dar cred că nici, de fapt, 100% nici legal nu-i voie să vinzi fake-uri. Dar nu știu cum e cu chestia asta, dacă tu te vinzi fake-uri și zici că sunt originale, dacă le vinzi pe persoană fizică, dacă e ok și așa mai departe. Băi, da, cred că cam asta e cu clipul de azi. Scrieți în secțiunea de comentarii ce clipuri de Real vs Fake vreți să mai vedeți, la ce perechi de Adidas. Mai am încă două pe care le-am filmat, o să le filmez tot astăzi, la perechea de LV Maxi Trainer și la perechea de Lanvin Curb, pentru că sunt două perechi care sunt mega la modă în momentul de față și dacă mai vreți să vedeți alte clipuri de Real vs Fake, scrieți în secțiunea de comentarii. Da, fraților, eu am fost Georgescu, ca de fiecare dată, nu uitați de like, share, subscribe, toate alea, nu uitați să follow pe Instagram la Georgescu, codul Georgescu pe site celor de la Bas, codul Georgescu pe site celor de la fashiondrop.ro. Și da, fraților, eu am fost Georgescu, Raian în spatele camerei, v-am pat, pa!